Frumoși mei tauri, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus, etalare cu mesaje. În plus de la cărțile oracol pentru voi, pentru luna aprilie, bineînțeles. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, pentru că se apropie Paștele. Eu nici măcar nu mi-am dat seama că suntem deja la 2 pași de Paște, așa că să petreceți frumos și ne vedem cu bine după Paște, bineînțeles. Hai să vedem primele mesaje pentru taurii mei frumoși, pentru luna aprilie. Ce alte mesaje mai avem, dragii mei? Tu poți. Na! Hai că poți. Timpul, tic-tac, tic-tac. Îmi place la nebunie să spun tic-tac când apare acest mesaj. Și aparențe false. Nu, așa nu. La capătul cărților avem schimbare. Aici avem moartea care vine ca mesaj și spune, dragă Taur, dacă tu nu faci o mare schimbare în viața ta, dar o schimbare radicală. Ce înseamnă schimbare radicală? Mie vine să spun că mesajele astea încearcă să-ți spună că e timpul să crezi în tine. A venit momentul ca Taurul să înceapă să creadă în forțele lui. Să creadă în el însuși. Și dacă ar fi să ai eșecuri, dragă Taur, atunci te vei simți și mai puternic, pentru că deciziile le-ai luat singur. În momentul în care luăm o decizie singur, chiar dacă greșim, ne o asumăm și nu mai repetăm greșeala. Dar dacă stăm în cochilia noastră și nu avem încredere să facem un pas, nu avem încredere să facem, nu știu, să riscăm să facem ceva, o schimbare în viața noastră, trăim toată viața punând, de fapt, hai să spunem așa, nu știu, purtând aceste măști de aparență. Și aici este exact despre asta. Dragă Taur, este timpul să crezi în tine, că dacă scapi de motivele pentru care tu păstrezi niște aparențe, și eu insist mereu pe vârstă. Timpul, tic-tac, tic-tac, înseamnă vârsta. Unde ești? Câți ani ai? Dacă ai mai mult de 25 de ani, 26 de ani, îți recomand să-ți bagi mințile în cap și să începi să te consideri o persoană responsabilă, atât din punct de vedere al aparențelor false, cât și a făcutului pe plac. Da? Nu ai cum să mai trăiești cu, hai să spunem, când păstrăm aparențe. De ce păstrăm aparențe? Ne e frică. Ne e frică de ce? Ne e frică să nu fim judecați, ne e frică să nu fim înțeleși greșit, ne e frică să nu, nu știu, să nu fim văzuți în adevărata noastră esență până la urmă, da? Și trăim așa, ascunzându-ne după niște măști, da? Și în sufletul nostru suferim foarte tare. Și atunci eu zic așa, dacă tic-tac, tic-tac înseamnă a trecut o grămadă de timp în viața ta în care tu nu te-ai arătat, nu ai avut încredere că deciziile pe care le iei pot fi bune sau nu, dar dacă nu îți dai oportunitatea să crezi în tine, nu vei scăpa niciodată de acest nărav de a trăi prin aparență și atât. Sau prin așteptările altora, atenție, pentru că aparențele pot fi și îmi pun, nu știu, masca celui umil și zic, da mami, da tati, cum zici tu, așa facem. Nu, și tu ai ceva de spus, și tu poți să-ți spui părerea, și tu contezi în această viață. E vorba despre o mare schimbare pe care trebuie să o faci. E timpul să o faci. Pentru alții dintre voi poate vorba despre o mare schimbare care trebuie să o faceți în legătură cu viața voastră. Este timpul să vă dați, hai să spunem așa, seama, să vă dați seama de măștile pe care poate le purtați sau de
o anume falsitate de un comportament fals. Poate să fie și asta, eu nu zic că nu. Dar când apare cartea Moartea, aici cu mesajul schimbare, ne poate vorbi despre anumite evenimente care pot veni, pentru că moartea aduce un proces de schimbare în viața noastră. Ne poate vorbi despre anumite evenimente care pot veni în viața noastră, care să ne facă, să ne dezvăluie, acele măști pe care le avem, acele atitudini de falsitate sau anumite, poate fi și secrete, care probabil că în această perioadă vor ieși la iveală ca să îți dea un șut în cur pe o parte, da? Și să zică, haide, acum că ai ieșit la suprafață, tu poți. Tu poți să, în sfârșit, să te eliberezi de ele ca să poți să trăiești într-un mod, nu știu, mai autentic dacă vrei. Dar aș spune că e mai mult pentru prima variantă pe care am descris-o, acest proces. Regina de cupe, a-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Iubirea de sine, dragii mei, are legătură cu ceea ce noi suntem pe interiorul nostru. Emoțiile noastre nu trebuie ignorate niciodată. Emoțiile noastre, indiferent care sunt, că sunt emoții de, nu știu, atașament, iubire, ură, invidie, habar n-am, frustrare, da? Numește cum vrei tu. Ideea este că în momentul în care noi le scoatem la suprafață, ne demonstrăm prin eliberarea și recunoașterea acelor emoții, în sufletul nostru sau în interiorul nostru se așează așa o liniște, ca și cum acum pot să respir ușurat, pentru că am recunoscut, da, Domne, uite, am fost fals, am fost mincinos, am păstrat aparențe ca să-mi fie bine, m-am făcut că nu văd și asta poate să fie, mi-a fost frică să mă arăt cum sunt pe interior, că poate sunt o persoană sensibilă. Și aici e vorba despre, ok, în momentul în care îmi recunosc acele trăiri, emoții, atunci sufletul meu este mult mai ușurat. Ne simțim ușurați. De-aia vorbim despre cea mai înaltă formă de îngrijire de sine. Cum îmi dau eu, cum am eu grijă de mine pe interior, recunoscându-mi acele sentimente sau emoții. Altfel, dacă le ascund și păstrez aparențele, eu mă îmbolnăvesc. Pentru că eu aici pun o atitudine în exterior, o atitudine de nu sunt bine sau nu suntem fericiți, nu știu ce, dar uite ce e de fapt înăuntru. Înăuntru e negru, da? Deci eu sunt, vai, mama mea, zic eu câteodată. Așa că cam asta este procesul care pare că vrea să se exprime în ceea ce vă privește pe unii dintre voi, bineînțeles. Avem asul de cupe. Simți asta în inima ta? Asta este potențial, dragul meu și draga mea. Aici avem o inimă, asul de cupe ne arată puterea noastră emoțională, puterea noastră de vindecare, ne arată puterea noastră de a fi iertători sau a trece peste un anumit eveniment, o anumită problemă cu care ne-am lovit în această viață. Important este să recunoaștem ca să putem să ajutăm în acest proces să se producă vindecarea, eliberarea și să dau oportunitatea, pentru că și sunt oportunități, sunt noi începuturi. Putem să reîncepem relația în cazul în care vorbim despre relații, că la asta se referă asul de cupe, da? La emoții și la sentimente.
putem să ne recuperăm relația, să o repunem pe picioare sau putem să începem o relație nouă, da? Asta ne arată Așii, în general, un nou început. Și aici, din punct de vedere relațional și emoțional. Fără măști, fără aparențe, fără ascunzișuri emoționale, da? Totul pe față cumva. Și ți se spune, tu poți, dragă Taur. Poate ar fi timpul să-ți dai seama că ar trebui să-ți dai voie să poți. De-aia zic, câți ani ai? Dacă ai mai mult de 26 de ani, nu ai ce explicații să dai nimănui, nu ai de ce să mai stai ascuns de frică, să nu suferi. Da. 6 de bâte avem, care spune așa: ești cineva important, așa că începe să te comporți ca atare. Acum, aici nu vorbim despre faptul că ai tu nu știu ce statut, ești șef de director sau cine știe ce minune. Aici e vorba despre, dom'le, ești o persoană vie pe această planetă, ești important în viața ta. Fiecare dintre noi suntem importanți pentru noi, pentru viața noastră, da? Comportă-te ca acel adult care ești. Nu te mai comporta așa. Ce să zic altceva? E foarte clar mesajul. Comportă-te ca atare. Aici avem o persoană care s-a dus cu prietenele, foarte interesante. Acest oracol are imagini foarte revelatoare, să spunem așa, da? Din viața reală. Această persoană s-a dus cu acest grup de prietene. Sunt 3 prietene și sunt la un magazin de haine în care această persoană, adică tu, probează o haină și celelalte persoane, una o filmează sau îi face poze, cealaltă este așa ca și cum, ce bine îți stă cu haina asta, iar cea din spate tot un soi de expresie de admirație are, da? Însă, această persoană care și-a aprobat haina așteaptă părerea celorlalte persoane ca să îi întărească autostima, să îi spună cât de bine îi stă, dacă îi stă bine, dacă nu, pentru că ea nu știe să, hai să zicem, nu crede în propriul criteriu de a-și alege o haină. Are nevoie de spectatori sau de confirmatori care să-i spună, da, îți stă foarte bine, cumpărăți această haină. Ce zici de asta? Tu poți. Tu poți. Asumă-ți, du-te, cumpără-ți ceva singură, tu ca persoană, fără să iei pe nimeni pe lângă tine, ca să... Aici e vorba despre a te comporta ca atare. Dacă tu ești un adult, nu poți fi ca un copil care își arată nevoia de a îi se confirma, da? Sau insistă pe confirmarea celorlalți în ceea ce îl privește. Pe canalul celălalt am făcut o prezentare sau un material, dacă vreți, despre ego. Vă invit să-l vedeți, pentru că și asta poate fi tot ego. 10 de cupe la capătul cărților. Spune așa: uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. Da, bineînțeles, în această viață, viața e cu de toate, dragii mei. Viața nu e doar cu măscuțe, doar cu frică, doar cu aparențe, doar cu ce o să zică lumea, da, doar cu vai, trebuie să fiu, să mă comport într-un fel anume. Da, bineînțeles că trebuie să avem o conduită comportamentală, că nu ne putem comporta ca animalele, da, sau ca, nu știu, tot timpul să fim doar pe poziție de genul ăsta de da, să rămână și la pietre, cum ziceam eu mai mereu. Aici e vorba despre asta. Tu poți să e timpul să poți să-ți scapi de toate rahaturile care nu te-au lăsat până acum să fii autentic, îmi vine să zic. Da.
și să-ți dai voie să experimentezi viața asta cu adevărat, cu bun și cu rău, cu tot ce are. Nu trebuie să păstrezi. Nu ai motive să stai cu masca pe față, îmi vine să zic. Sau să te ascunzi de frică să nu fii judecat. Gura lumii nu ascunde niciodată. Deci sunt foarte multe lucruri care trebuie să le înțelegem și mai ales la o anumită vârstă, dragii mei. Eu mi-am zis, băi, nimeni nu mă întreabă dacă am ce să mănânc, de exemplu, da? Un exemplu foarte banal, să zic așa. De ce trebuie să încerc să-mi pun, să zicem așa, să trăiesc cu frică că, vezi, Doamne, dacă o să zic ceva ce nu vă convine, mamă, ce dezastru, că ce? Că ce? Că nu am 20.000 de vizualizări? Nu ăsta e scopul meu. Scopul meu nu este să am 20.000 de vizualizări. Scopul meu este ca, inclusiv și aici, că vedeți, modul în care eu fac etalările, da, sunt ca să se facă clicuri în capul persoanelor și să reflecteze. Iar celălalt canal pe care l-am deschis, scopul este același. Să ajut lumea să reflecteze. Că am 5 vizualizări, că am 10.000 sau că am 1.000, pentru mine am, să zicem așa, am ajuns unde am vrut. Să reflecteze omul care vrea, care nu. Asta e, m-a ascultat și a pierdut timpul tic-tac degeaba. Dar eu nu am de ce să vin aici în fața voastră și să vă zic lucruri frumoase ca să fac eu 20.000 de vizualizări. Nu ăsta e scopul și intenția mea cu canalele astea. Las-o așa, ți se spune, uite așa, din punct de vedere relațional, emoțional, să vedem, avem împăcare pentru alții dintre voi și avem factorii religioși. Fă un efort. Pentru cei care aveți o relație, aș spune că aici, dacă vorbim despre o certă falsitate în legătură cu această persoană de lângă tine, că e din partea ta, că e din partea celălalt, nu știu, poate avea de văzut cu faptul că unul, da, cel care poartă această mască, nu știe să... Nu că nu știe, îi este frică să se arate așa cum este pentru că este într-un alt context. La ce ne referim cu alt context? Ori e vorba despre un partener de altă religie, avem factori religioși aici, ori este altfel de diferențele dintre cum ai fost tu crescut și cum a fost celălalt crescut sunt foarte mari. Hai să dăm un exemplu banal. Tu vii dintr-o familie, nu știu, mi-e indiferent. Unul vine dintr-o familie înstărită, să zicem, sau cu 7.000 de facultăți, iar celălalt este o persoană foarte normală, care are un liceu amărât și muncește în construcții, da? Ca să zicem. Și aici e vorba despre, nu poți să calc în străchini în relația asta, cumva trebuie să păstrezi așa un zâmbet pe față, trebuie să învăț să mă comport altfel lângă, da, deci aici, nu, dragii mei, ce faci când lași timpul să treacă și celălalt nu o să te cunoască niciodată cu adevărat cum ești? Ce faci când va veni momentul și va descoperi că ai jucat un rol? Iubirea nu e despre a juca un rol. Dacă există diferențe între noi, diferențe religioase, diferențe de, nu știu, unui sărac, unui bogat și așa mai departe, sau culturi diferite, unul e român, altul ce știu, pakistanez, ca să dau un alt exemplu tâmpit, de ce aici vorbim despre dacă sunt diferențe atât de mari, trebuie să învățăm din contextul celuilalt ca să putem să facem ca această relație să funcționeze. Nu putem să trăim ca și cum îmi vine să spun o viață dublă în această relație.
Ce nu se spune în această relație? Aici e ceva emoțional ce nu se spune. Poate fi și pentru alții dintre voi, poate fi vorba despre faptul că ați intrat în această relație din alte motive, nu din iubire. Poate cu timpul ați început să aveți sentimente pentru această persoană. Dar a rămas acest comportament fictiv cu care ai intrat în relație. Ți se spune las-o așa și următorul mesaj este împăcare. Poate că aici, dacă se fac anumite schimbări, putem să vorbim despre o reîncepere a relației voastre, dar condiția este să se renunțe la măscuțe și să se renunțe la a încerca să faci pe plac sau a încerca să ai o conduită. Vezi, Doamne, dacă te duci acasă la socrii, de exemplu, da? Dacă vorbim despre relația de genul ăla, unul e bogat, unul e, da? Sau unul e cu nu știu, 7.000 de facultăți, cum am zis, și eu mă simt proasta proastelor că nu am nicio facultate, am doar un liceu amărât și mă simt foarte jos față de cum sunt ei, dar încerc să mă elevez la nivelul lor și să fiu așa o finuță, să îmbrac masca. Se văd lucrurile astea. Falsitatea se vede foarte repede, dragii mei, pentru ochii inteligenți sau creierii antrenați, da? Aici e despre asta. Nu ai ce aparențe să mai păstrezi în viața ta. Este timpul să faci schimbările necesare, să te arăți așa cum ești. Dacă nu-mi place, nu-mi place la măta și la tactul, că, nu știu, uite, stii așa cu nasul pe sus și eu nu sunt așa. Am păstrat o aparență și un comportament respectuos și m-am dus chiar dacă nu mi-a plăcut atâția ani de zile, dar de acum înainte eu nu mă regăsesc. Spune-i partenerului, da, că aici se spune, tu poți. Doi, nu pot. Ei sunt părinții tăi, du-te singur, nu știu, ia copiii, dacă aveți copii, du-te, ia copiii, duceți-vă, dar eu nu vin pentru că trebuie să stau acolo cu masca pe față și nu mă mai regăsesc în acest context de a-mi pune masca pe față. Aici e vorba despre autenticitate. Comportă-te ca un adult. Indiferent care sunt diferențele dintre voi, va trebui să știi să spui ce ai de spus. Aici, a-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Relația voastră poate să ajungă la un alt nivel, se poate relua, poate și socri inclusiv, în exemplul ăsta pe care l-am dat, putem să vorbim despre persoane care vor aprecia mult mai mult, da? Relația voastră va fi una diferită de acum înainte, dacă nici tu nu vei mai încerca să pari ceea ce nu ești. Deci aici schimbările pot apărea în momentul în care ne comportăm ca adulții care, dacă ne dăm voie să ne comportăm ca adulții care suntem. Fă un efort, ți se spune. Marea iubire merită, sau mari iubiri merită să-i se respecte etapele prin care trebuie să treacă. Deci aici e vorba despre o etapă, o potignire probabil în viața unora dintre voi. Motivele pot fi multiple, poate avea legătură cu minciuna, cu falsitatea, cu măștile, cu frica de a te arăta așa cum simți și așa cum ești. Nu, eu aici nu văd înșelat sau alte chestii, nu. Pentru cei singuri, mie vine să spun că pentru voi, dragii mei, pare că aceste mesaje vor să spună că e timpul să-ți dai voie să cunoști pe cineva. Da. Faptul că avem mesajul împăcării vine cu următorul submesaj. O persoană din trecutul tău se întoarce în viața ta. Nu aș
spune neapărat că te vei împăca cu acea persoană cu care ai avut o relație sau acea persoană din trecutul tău pe care tu ai iubit-o și se întoarce și uite, veți trăi fericiți până la adânci bătrâneți. Nu știu dacă e vorba doar în acest caz despre o împăcare cu cineva din trecut. E vorba despre tu a te împăca că e cu gândul, da, cu gândul că de-aia e vorba despre o schimbare pe care tu trebuie să o introduci în viața ta, împacă-te cu gândul că nu mai e necesar să lași timpul să treacă, ci e necesar să te deschizi. Tu poți să te deschizi pentru a cunoaște pe altcineva. Poate fi vorba despre o persoană, atenție, poate fi următoarea persoană cu care vei avea o relație, nu va fi o persoană pe aceeași, nu știu, factor religios, poate fi o persoană diferită în totalitate de tine, începând cu faptul că poate să aibă o altă naționalitate, poate să fie o persoană la distanță, adică să fie în altă țară, chiar dacă are aceeași naționalitate ca tine. Poate să fie vorba despre o persoană cu diferențe foarte mari, ori este o persoană foarte cultă, este o persoană foarte spirituală, poate să fie... Deci sunt foarte multe indicii care ne poate arăta ce fel de persoană poate să fie această persoană. Dar aici este vorba despre, ok, în momentul în care apare această persoană în viața ta, fă efortul să-i dai voie să vă dați voie să vă cunoașteți, da? Să treceți prin fiecare etapă de început a unei relații până când se va închega relația. Nu putem să pretindem, atenție aici un alt mesaj pentru alții dintre voi, nu putem să pretindem și mai ales că am vorbit despre vârstă, tic-tac, timpul, eu nu pot să exclud acest mesaj. În momentul în care avem mesajul timpului, este foarte clar că dacă vorbim despre persoane peste 38-40 de ani în sus, nu putem pretinde ca persoanele care intră în viața noastră de acum înainte și posibile partenere de viață să fie cu tuc, să-mi bată inima de nu mai pot și să leșin și să se simtă îndrăgosteala. Nu, la vârsta asta, dragii mei, nu că nu ne putem îndrăgosti, atenție, ne putem îndrăgosti să ne ia valul la orice vârstă. Ideea este că nu mai intrăm în relații la fel și emoțiile nu mai sunt la fel de intense ca la 20 de ani până în 30 de ani, da? Deci aici încercați să intrați cu inima deschisă și curați într-o relație, în a cunoaște pe cineva, că nu e despre o relație cu adevărat, dar aici e vorba despre să fie pe șleau. Nu, doamne, dacă e ceva ce nu-mi place, că uite, nu știu, cum am zis mai devreme, pakistanez, bă, eu sunt româncă, dacă aș cunoaște un pakistanez, m-aș întreba. Nu m-aș întreba, l-aș întreba. Care sunt, nu știu, habar n-am, întrebați fraților, care sunt, nu știu, cum funcționați voi pakistanezii, da? Așa, pe șleau. Cum ai fost crescut? Care e mentalitatea ta? Cum vezi tu relațiile? Habar n-am. Socializați, dragii mei, și vorbiți, discutați. Nu vă ascundeți, pentru că după aia ajungem din nou să ne ascundem și să zicem, nu, păi da, nu, în viața mea apar numai de ăștia și de alții, da? Nu, aici e despre ok. Nu contează cine e, de unde vine. Fii curios și întreabă absolut tot ce simți aici, tot ce îți spune inima ta, intuiția ta. Nu sta să îți faci filmele tale. Regina de Cupe își face foarte multe filme singură. Ori ajunge să idealizeze în exces o persoană, ori ajunge să devină atașată foarte repede și nici măcar nu-și dă seama, probabil.
ori cine știe ce, da, alte chestii simte și păstrează aparențele, nu spune de rușine sau nu spune din cauza să nu deranjeze. Dar aici nu e despre a deranja. Dați-vă voie să cunoașteți. Da, vi se cere eforturi, vi se cere schimbare, vi se spune că puteți, important e voi să conștientizați și să vă dați voie. Avem rechinii, putere și supraviețuire avem aici pentru unii dintre voi. Peștii, abundență și noroc. Și corazonul, ia uite. Iubire, o nouă relație. Dragii mei, indiferent că vorbim despre cei singuri, indiferent că vorbim despre cei care aveți o relație aici, e despre a reîncepe această relație. Va fi mult mai puternică, un nou început pentru alții dintre voi, cei singuri. Balta are pește în abundență, nu mai... Ca să puteți să scăpați de aceste impresii de trebuie să arăt că sunt deștept, frumos și cu bani, nu are nicio legătură, dragii mei, nu toată lumea caută deștept, frumos și cu bani. Nu. Și avem vrăjitoare aici, magie și blesteme. Acum, eu nu știu, voi, treaba voastră, fiecare gândește ce vrea. Sunt multe persoane, mai ales în epoca asta noastră pe care o trăim, care crede că, vezi, Doamne, dacă nu are pe cineva sau dacă relația care o are nu merge bine, este din cauza blestemelor, din cauza vrăjilor. Aici e treaba voastră ce vreți să gândiți. Eu consider că dacă o relație nu merge este pentru că, în primul rând, primul motiv pentru care o relație nu merge și se va ajunge la un divorț sau la o despărțire este că nu știm să alegem. În al doilea rând, chiar dacă am ales bine, viața noastră se schimbă pentru că trăim anumite etape și noi evoluăm odată cu vârsta noastră, da? Sau ar trebui. Nu mai suntem aceiași de la 20, 30, 40, 50 de ani. Se întâmplă foarte multe schimbări în corpul nostru, de la hormonal până la, nu știu, ai schimbat ambientul, ai schimbat 15.000 de locuri de muncă, ai întâlnit o grămadă de altfel de persoane de la care ai învățat sau ai văzut alte lucruri. Deci aici vorba despre o evoluție inconștientă care se produce în interiorul nostru odată cu vârsta, dar noi vrem să rămânem tot la acel nivel de bază, de supraviețuire în care zicem, nu, că așa trebuie să fie. Da? Nu ne asumăm faptul că intervin anumite schimbări în interiorul nostru fără ca noi să le vedem și vrem să fie ca întotdeauna. Nu ne asumăm alegerile pe care le facem, nu ne asumăm că suntem într-o altă etapă a vieții noastre și dacă ne dă curul greu în relație, trebuie să învățăm să reconstruim și să trecem peste și să rămânem cu cât mai puține răni. Nu, noi cel mai ușor este să ne plângem că am fost blestemați, că ne-a făcut farmece, că de aia n-am eu acum pe cineva în viața mea pentru că am cununile legate și alte căcaturi de-astea. Îmi cer scuze, dar nu. Eu cu mentalitatea asta de a găsi scuze, dar niciodată nu găsesc motive pentru care să nu mă mai ascund după perdele și să pun un nas să fac ceva concret în viața mea. Pentru mine sunt doar scuze, motive pentru care să nu vadă, pentru care să nu recunosc că sunt leneșă. Atât. E atât de simplu, din punctul meu de vedere. Pentru că atunci când dai cu curul greu în relație și pui mâna aici și muncești, cu tine și cu celălalt, și am mai zis eu în alte materiale, îl iei pe celălalt și îl pui cu curul pe scaun și zici, avem o problemă, ce facem cu ea? Hai să vedem, că doar de aia suntem adulți. Cam asta e. Nu stau să mă învârt după deget în fața partenerului meu, nu stau să-i gâd el orgoliu lui soacră mea sau lui socrul meu. Nu, frate, nu. Nu. Dacă am 40 de ani, trebuie să mă văd. Ce măști? De ce să am măști pe față? Meriți zahăr, nu sare, uite ce
mesaj pe care cred că l-am mai văzut la voi în nenumărate rânduri. Eliberează-te de vinovăție sau de sentimentul de sentimentul de vinovăție, dar nu neapărat pentru că tu ai făcut ceva care nu poate fi iertat sau nu-ți poți tu ierta, sau eliberează-te de a-i face vinovați pe alții. Timpul a trecut în viața ta, ai trecut prin multe experiențe, n-ai învățat nimic de acolo. E ușor să dăm vina pe magie, pe blesteme, pe vrăjitorii și pe cununi legate. Dar tu, unde ai fost în viața ta? Nu căuta aprobarea nimănui. Uite, exact ce ți-am spus. Nu trebuie să cauți să-i mulțumești pe ceilalți, să fii frumos, bogat și cu bani, sau să fii, nu știu, da? Să te vadă socrii, nu știu cum, că sunt ei de altă naționalitate. Nu. Comportă-te ca un adult care ești și atunci vei fi apreciat. Foarte simplu. Nu trebuie să fii iubit de oricine, trebuie să înțelegem odată. Eu nu pot să pretind să mă iubească toată lumea pe YouTube, nu. Eu sunt așa cum sunt, mă iubesc 5 persoane. Jos pălăria, mi-e de ajuns. Nu caut adepți care să mă iubească. Avem lumea te așteaptă, dar nu lumea ca persoane, ci lumea ca viață. Viața te așteaptă. Trezește-te odată, această persoană s-a trezit din somn acum, se întinde, e de dimineață, are toată ziua la dispoziție să facă anumite lucruri. Da? Trezește-te și tu și vezi ce faci. Pentru că viața te așteaptă să o trăiești. Tic-tac, tic-tac. Foarte tare etalarea. Cine are urechi să audă mesajele, probabil că, într-adevăr, va face o schimbare în viața lui. Cine nu, va rămâne în continuare sub acoperișe. Da, vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ceau!